This will be a presentation of the install of the Sarasoft UFS Turbo. Deci vă voi prezenta instalarea UFS-ului Turbo. You can get the kit from my web server. Kitul ăsta se regăsește pe server, îl instalați. So let's install it. Okay, now as a good measure, so this box does not need server activation. You can activate it without the server. Deci ăsta poate fi activat fără serverul de la Saras, n-are nevoie de activare. Try not to use these USB ports because it has external USB ports and they don't provide the necessary things. Nu folosiți porturile astea USB după box, folosiți-le pe cele după calculator. Cel mai bine, pentru că nu este voltajul și amperajul nu prea sunt ok pe ele. Okay, so first of all, you have this folder, HVK repair tools. You don't need this. If you will try to use any of these applications, you will damage the box. Deci aveți un folder pe care și-l creează, care este UFS HVK repair. Nu folosiți așa ceva pentru că vă va strica boxul. So as a good measure, delete this folder. Deci ștergeți folderul, ca nu cumva de greșeală să îl accesați. Now for the driver installation, first of all, install the Win USB drivers. Instalați driverele Win USB.
Okay, and now install the box driver. This is the one which is script. Instalați batul ăsta, install Win32X pe Vista pentru driverele boxului. We connect the box. Here choose install, you can try automatically, it should work. We have a green light on the box, deci îl dați pe automat și se aprinde și LED-ul. Now if you try to run the DCT BB5, deci dacă încercați să rulați DCT BB5, îi dați connect. You can see that HVK is not authorized use update tool. Vă va arăta chestia asta că nu este autorizat și vă cere să folosiți update tool-ul. Close this. L-ați închis complet. So I sorted out what was wrong with the activation. First, enter UFS panel and then quit. Deci mai întâi intrați în UFS panel, nu faceți nimic cu el, apoi ieșiți. Apoi dați connect în UFS Android. So connect in UFS Android. Box is connected. Disconnect. Exit UFS Android. Then open DCT5. Deci după deschideți DCT4 BB5. And as you can see, it's activated. Deci este activat. Now let's try to do something else. Let's go into the BB5. I have a 6680 phone and I will try to unlock it. So I will connect the phone to the box and go on info. Okay, so I managed to connect it. L-am conectat cât de cât. Mi-arată MCUSV, deci mi-arată versiunea. So it's reading the phone. Codat pe Connex. It's blocked on Connex Romania. And if we go on locks, it connected after I reset, so I used full UI defaults and reset user lock, and I clicked on locks, deci am dat full UI factory defaults, UI defaults și reset user locks, mi-a scos codurile, and now we unlock it via the codes. Unlocked, deci l-a decodat și tot ar trebui să fie ok. Let me take a SIM card to check. Facem și o probă. Takes a while to boot. Durează un pic până se va aprinde.
Okay, and as you can see, it's unlocked. It takes the digi. Deci s-a decodat, arată digi. Acum, ca și extra, el are, as an extra, you can unlock Sony Ericsson. You just connect the box. License true, it's okay. It depends on the phone you want to unlock. Deci aici depinde ce telefon vreți să decodați, să flășuiți. Este și un R&D. Disconnect. Samsung. Connect. It's activated, and no DHT. If you want, you can do the DHT tables, but it takes a long time. I won't do it. Deci la început o să vă fac chestia asta cu cheile de HT ca să vă decodeze mai repede, dar durează mult și nu o să o fac acum. There are some new phones, some old phones, Swift. There's quite a list. Deci aveți o listă destul de mare. Qualcomm, Skyworks, M46, Trident platform. It also shows you the cable you need to use. 1C, for example, R210. It's an A18 pin. You can find the cables or you can make them yourself. I'm going to disconnect. KZF also does Sony Ericsson, LG, and Sharp. So these are Sony Ericsson phones. Deci modele de Sony Ericsson, LG-uri, LG phones, Sharp. Ok. LG. Texas Instruments, Infineon. There's quite a list of phones you can do. Deci sunt destul de multe LG-uri care pot fi făcute în special cele vechi. Sharp, Qualcomm Diagnostics, Acer, which are some Motorola phones, deci poate să facă și Motorola modelele astea. ATR-Z, ok, does these models, deci face și modelele astea de aici. And RTP, modulul de RTP care face tot Ericsson care este aici. This is also for Ericssons. Within it locks, you can unlock the phone. That's all. So box is functional without server. Okay, thanks for watching.